au devenit așa clișee ceea ce spunem și noi, antrenorii și jucătorii, că luăm fiecare meci în parte și ne dorim să acumulăm puncte, punct sau puncte. Mi-aș fi dorit mai mult, de ce să nu recunosc asta, dar cred că este un rezultat echitabil. Consider că a fost un joc echilibrat, mai ales prima repriză. A doua repriză, cred că am stat mai mult în jumatea adversă, am avut mai multe situații, am ajuns mai des în careu, în afară de finalul de joc, când ei au pus presiune pe minge lungă, dar puțin atenție și o concentrare, pentru că ne-a lipsit decizia finală la un pas decisiv, la o centrare în anumite momente, însă una peste alta, da, este un punct câștigat. V-a fost frică de FC Botoșani? Având în vedere cum ați alcătuit echipa? Nu, frică nu, și echipa am alcătuit-o foarte bine, adică în afară de Baba, care a fost titular în marea majoritate a meciurilor, de data asta am considerat că trebuie să începem în altă formulă, pentru că și el a avut o scădere de randament și atunci și ceilalți se pregătesc foarte bine și își așteaptă rândul. A intrat pe parcurs, adică este normal, avem un lot, toți trebuie să intre în momentul în care sunt introduși, să dea totul. Dar echipa nu a fost una privind doar un rezultat de egalitate, însă teamă nu ne-a fost, dar știm foarte bine că Botoșani e o echipă bună, o echipă care încearcă să joace fotbal și pune presiune, având foarte multe ocazii, în general, meciurile acasă. De data asta, cred că din punct de vedere defensiv am stat foarte bine, dovadă că nu au avut ocazii foarte mari. A fost mai ușor să pregătiți meciul fără Mihai Deja pe bancă la FC Botoșani? Nu, eu am pregătit meciul normal, însă când se schimbă antrenorul apare acel șoc de care vorbește toată lumea, o reacție a jucătorilor, poate a celor care au jucat mai puțin, probabil se discută cu un nou antrenor și atunci ei vor să arate că își merită locul de titular sau ceilalți care ar merita un loc în primul 11. În general, cam șocul este benefic, să spunem așa, în marea majoritate a cazurilor, pentru că au fost și situații în care nu a existat un șoc pozitiv, dar pe noi nu ne-a interesat asta. Sunt tensiuni în vestiar? Mă refer la cartonașul primit de Baba. Da, este o situație și noi am văzut la un moment dat când au luat cartonaș galben, nu știam exact de ce, dar acum am înțeles, era Butean jos, Carlo îi striga să dea mingea afară, el n-a auzit, n-a înțeles, a apărut acel incident, este nerv de joc, dar cu siguranță vor fi amendați. Va fi cea mai mare surpriză din fotbalul românesc, că Hermannstadt să fie în play-off? De-a lungul anilor, în play-off a ajuns tot timpul o surpriză. Ba Clinceniu, chiar și Botoșanu la un moment dat, anul trecut FC Argeș, de ce n-am fi și noi? Însă nu este ușor, pentru că vedeți, au venit în spate Sepsi, câștigătoarea cupei a Supercupei, FCSB-ul, care anul trecut s-a bătut la campionat până pe final, și atunci sunt echipe valoroase. Noi încercăm să ne menținem cât mai mult, ne-am dorit, pentru că nu este obiectivul nostru, dar odată cu accederea în play-off, este clar că ne atingem obiectivul menținerea, însă nu ne va fi ușor. Da, sincer, sunteți surprins de acest parcurs? Am muncit mult, credem, chiar cred în băieți, chiar cred în munca noastră, pentru că, am spus-o mereu, baza, cred eu, în sportul colectiv este omogenitatea. Ăsta a fost avantajul nostru, dar, din păcate, au apărut și acele sincope, acele meciuri proaste, au apărut înfrângerile, dar calea către succes asta înseamnă, da? Cu sincope trebuie să ne ridicăm, să trecem mai departe. Lucrăm la asta, muncim, ne dorim puncte multe. Putem să spunem că poate suntem surpriza plăcută a acestei jumătăți de campionat.